Bună ziua tuturor celor care privesc podcasturile Teatrului Fără Nume. Noi suntem în tăcerea fără nume. Noi suntem într-o stare care eu o definesc starea cea mai importantă a discuției, tăcerea. Albert Camus spunea că nu ne cunoaștem fiindcă n-am tăcut împreună. L-am meditat într-o tăcere împreună astăzi pe Iulian Ciocan, jurnalist și scriitor. Bună ziua, Iulian! Bună ziua, Mihai, mulțumesc pentru invitație. Și ți-am mersi că ai găsit timp, fiindcă timpul, de fapt, știi cum, când oamenii se întâlnesc și mă întreabă cum ești, noi foarte rapid spunem, bine, bine, și trecem, dar câteodată îți dai seama că dacă am spune într-adevăr cum ești, aș răpi timpul altuia, de-aia nu-mi permit să spun cum sunt. Nici nu te întreb cum ești, dacă ești cu noi înseamnă că ești bine. Noi suntem în tăcerea fără nume. Tăcerea, fiindcă ești scriitor, da, și suntem înconjurat de cărți, cartea este o tăcere, iar când o deschizi, ea începe să-ți vorbească. Eu vreau să știu și mă interesează foarte mult, fiindcă asta e întrebarea cu care am întâmpinat toți invitații Teatrului Fără Nume în tăcere. Ce este tăcerea pentru tine, Iulian? Despre ce taci? Cum, ce se întâmplă cu tine când taci? Sau ce se întâmplă cu tăcerea ta când tu o întâlnești? Cred că tăcerea este ceva foarte important până la urmă în viața unui om. Pentru mine tăcerea este în primul rând cum să spun, o șansă pentru reflexie. Pentru că nu pot să reflectez profund atunci când vorbesc sau când mă ocup cu ceva. Dar atunci când mă retrag, de exemplu, într-o camera mea și tac, atunci am posibilitatea să reflectez, să-mi dau seama cu adevărat ce e bine și ce e rău, ce am făcut bine și ce am făcut rău. Îmi dau seama cum stau lucrurile atunci când tac. Cam asta e. Din replica marelui Shakespeare în finalul lui Hamlet este când Hamlet moare, el spune doar trei cuvinte și restul e tăcere. Da, bine. Deci de aici mi-a plăcut cum ai spus, cam asta e. Tu ai pus punctul foarte... Cam Bine, asta e acum, și ai întins tăcerea. sigur că tăcerea nu este aceeași pretutindeni, ne dăm seama foarte bine de lucrul ăsta, pentru că poate exista o tăcere, să zicem, din frică. Te-ai speriat și taci, pentru că te temi să spui ceva. O tăcere din lehamite, nu mai vezi sensul unei discuții în continuare, ești lehămetit și atunci taci, pentru că nu mai vrei să ai de-a face cu situația și cu omul acela. Poate exista o tăcere, nu știu, din suferință, poate exista, că nu tot timpul strigi sau țipi când ai o problemă sau când ai o suferință. Pur și simplu taci. Deci sunt atâtea și atâtea tăceri și cred că, deci, Există tăcerea scrierii? da, bineînțeles. Eu bunăoară am nevoie pentru a scrie un roman și le scriu foarte încet, deci un roman îmi ia 3-4 ani de zile, multă energie, deci eu trebuie să mă izolez, să fie liniște totală. Deci dacă aud ceva, un zgomot sau intre cineva în spațiul în care mă aflu, eu nu mai pot să scriu. Deci numai în tăcere. În jur să fie o liniște deplină. Atunci pot să-mi scriu romanul. Mi-am place foarte mult că ai folosit lângă tăcere cuvântul liniște. Te-ai putea să-mi dai, fiindcă la sigur că tu ești maestru cuvântului, care este marea diferență între liniște și tăcere? Bine, acum noi intrăm cumva pe un teren de ăsta pe care nu mai simt chiar foarte bine, pentru că nu sunt filozof, nu sunt, cum să zic, Las o baltă. Pur și simplu, tu ai folosit atât de frumos că am nevoie de liniște, să tac sau de tăcere ca să fiu liniștit. da, adică ca să scriu trebuie să tac și am nevoie de, deci liniștea cumva mă oferă posibilitatea asta să tac și să scriu.
Ce fain. Deci fără liniște n-aș putea să am parte de asta, de astea două. Liniște ar fi fost tăcerea naturii? Da, cam așa ceva și tăcerea societății, poate, pentru că când îmi trece pe lângă geam, să zicem, cineva care urlă, da, sau strigă, sau are un dialog de ăsta foarte noisy, deci e clar că nu, sunt smuls cumva din reveriile mele și nu pot face nimic. Sigur, îmi place foarte mult ce spui. Uite, există acum în lume, se întâmplă o tăcere mare a unui popor. Poporul rus tace. Nu-ți pare că ei tac din frică, cum ai spus tu? Fiindcă eu nu mai cred că ei nu văd ce se întâmplă. Eu sunt sigur că ei văd. Bine, sunt niște dobitoci care cred în toată porcăria asta, dar poporul tace, marele popor. Vorbesc de cantitate, nu de... Nu e înalt deloc. Că-i accept. Cred că ai dreptate, pentru că într-adevăr, eu cel puțin am remarcat tăcerea multor intelectuali care, înainte de a începe acest război, erau foarte activi și ne împroșcau cu tot soiul de sloganuri și învățăminte și așa mai departe. Acum însă, într-adevăr, au luat apă în gură și tac, pentru că probabil se tem că le poate fi periclitată cariera, că pot să aibă probleme. Deci Rusia totuși este un stat în care e o mare problemă dacă spui ceea ce nu trebuie să spui. Deci este un stat totuși controlat de un regim care vrea să-i cânți în strun. Și atunci, sigur că tăcerea te salvează în cazul de față, doar că îți știrbește din imagine. Deci tu taci, te salvezi, nimeni nu vine la tine, nimeni nu-ți creează o problemă, dar eu nu știu ce credibilitate mai poți avea după asta. Chiar ca scriitor, deși tot timpul se face distinția asta dintre text și scriitorul, om al societății, al cetății, eu cred că totuși, eu n-aș face distinția asta. Da, sorry. Nicio problemă. Asta cineva mă sună aici. Nicio problemă. Da. Da, și cam asta vreau să zic. E o problemă cu Rusia și cu intelectualii din Rusia acum. Curaj au, în primul rând, cei care sunt în afara Federației Ruse, din ce văd, iar cei care au fost împotriva războiilor au trebuit sau să plece, sau să suporte, cum să zic, consecințele. Deci, uitați-vă, este un caz foarte emblematic, aș zice, al unui ziarist, Karamurza, care a spus că este împotriva războiului și a ajuns în închisoare pentru 25 de ani. Vă dați seama? Teribil. Problema, sindromul, știi cum, sindromul turmei. Ei gândesc în turmă, ei își iesă din minți în turmă, dar uite, conștientizarea și revenirea în conștiință va fi în tăcere și în singurătate apoi. Conștientizarea porcării nu poate fi în turmă niciodată. Ea este personală fiecărui și de Doamne să vină că unul câte unul, de Doamne. Da, de fapt Rusia este o societate în care individul este subordonat colectivității. Absolut. Și asta a fost cam din totdeauna. Absolut. Adică în clipa în care tu aveai vocea ta și cumva te desprindeai de turmă, cum spui, deci în clipa asta poți deveni un dușman al statului rus și al societății ruse. Tu acum mi-ai dat ideea că democrația rusă e colectivă. Democrație colectivă. Exact. I-au născocit un termen nou, știi cum? Exact. Păi așa și imperatorii ăștia rusi spuneam. Noi, Nicolae I. Noi. Adică cumva el se confunda cu societatea. Deci tu ca individ nu puteai să ai o altă părere sau o altă voce. Deci acolo, în general, individualismul e cam suprimat, așa, din păcate, în această țară. Este dogma, în Occident este dogma, democrația este respectul legii. Da, dar
Libertatea este respectul legii, dar într-un fel sau altul ea te impune, îți dă o, iarăși o ramă. Iarăși e o ramă. Da, dar nu putem compara sigur, legea sigur. Din Occident cu cea din Federația Rusă, pentru că în Rusia acum legea este Putin sau, nu știu, sau țarul sau Brejnev sau... Deci în Occident totuși legea nu se confundă cu un oarecare demnitar, să zic așa, care e la putere. Și apoi gândește-te că și demnitarii mari în Occident pot să aibă mari probleme. Și unii chiar le au, da, și sunt chiar judecați și dacă au făcut, de exemplu, un act de corupție, după aia au foarte mari probleme. Da, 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 da. Dar asta bucură, adică dacă tu ai ocupat un loc de un manager, eu știu, ales de popor, după asta trebuie să răspunzi, tu dai un fel de dare de seamă și dacă se găsesc faituri, tu răspunzi pentru asta. Uite, ai spus de două ori cuvântul țar și la mine, eu doar dialoghez, nu interviviez invitații și eu m-am gândit la ce, că noi am avut un rege. Noi doar l-am avut. Dar te-ai fi vrut să fii monarhie. Uite, eu foarte mult am fost foarte trist când a murit regele Mihai. Foarte, foarte trist. Fiindcă undeva acolo, în sufletul meu, eu simt până la urmă totuși că alesul Domnului e regele. Da? Cum n-ai da? Este un sânge, este o etichetă, este o ierarhie de educație, de maniere. Cum n-ai da? Cum ce-am face noi? Desigur că întoarcerea la regat e foarte dificilă, dar tu cum vezi momentul ăsta că noi am fost un stat care avea un rege? Fiindcă eu nu consider Moldova ruptă de marele trunchi al țării. Nu o consider, pur și simplu. Da, bine, cred că atunci, în perioada interbelică, a fost momentul, să zic așa, de vârf sau de glorie al acestei părți, Basarabia. Într-adevăr, a fost o perioadă foarte frumoasă, deci România mare, o țară care se dezvolta, care și avea toate teritoriile cumva adunate. Și bineînțeles că regele Mihai a fost un personaj extrem de important, a trecut prin situații extrem de complicate și dramatice, a trebuit să treacă acest război mai întâi cumva fiind situat de partea Germaniei naziste, pe urmă cumva, deci a trebuit să se întoarcă spre Stalin, și dar până la urmă avea tot timpul cumva în minte interesul României. Iar atunci a fost o perioadă foarte complicată și era foarte greu să treci prin toate cele meandre istorice fără pierderi și fără a, deci cum să spun, doar păstrând ceea ce ai acumulat în perioada interbelică. Deci rezultatul firesc a fost cumva această scindare, da? Pierderea unor teritorii și exilul până la urmă al regelui Mihai, care însă, deci, și fiind în Occident, ani de zile, cumva tot timpul a avut acest interes al României, a lucrat pentru el, a bătut la porțile altor monarhi și altor cancelarii străine pentru a ajuta România. Eu nu sunt monarhist în fond, adică nu știu dacă mi-aș dori acum ca Republica Moldova, cum să spun, țara independentă sau parte a României ar trebui să aibă în frunte un rege. Cred că mai important este totuși să fim într-un spațiu care îți conferă securitate, cum este Uniunea Europeană, și să ai niște conducători în care să ai încredere și care să respecte buchea legii. Asta cred că este mai important. Că o fi rege sau că o fi pur și simplu președinte sau că o fi... Asta nici nu mai contează din punctul meu de vedere. Pentru că este foarte greu uneori să te întorci cumva la o etapă precedentă a istoriei. Și nu știu în ce măsură am putea să revenim acum la monarhie. Nu știu, mi se pare foarte complicat.
Important să-și iubească țara. Asta mi-a plăcut. Important. Da, să... da. Spune-mi, te rog, ești din Chișinău? Da, eu m-am născut în Chișinău în 1968 și în toate romanele mele acțiunea se desfășoară în Chișinău. Sunt un scriitor citadin. Spune-mi, te rog, tu vii dintr-o familie de scriitori? Nu, nu. Tatăl meu este muncitor. Deci pe linia tatălui sunt chișinăuian jet de jet, pentru că și bunelul meu și străbunelul toți au trăit aici în Chișinău. Din generație în generație. Da, din generație în generație. Ce, da, liceu? Mam. Ce liceu ai făcut? Păi școala numărul 11, atunci așa se numea, era de fapt, cred că prima sau a doua școală moldovenească din Chișinău, deschisă în 1975. Ce este interesant? Interesant este că până atunci, până în 1975, Chișinău nu avea nicio școală așa zis moldovenească. Toate erau sau ruse, sau ruso-moldovenești, mixte. Da. Și iată, școala 1 și școala 11 au fost primele școli moldovenești din Chișinău. Am făcut. Da, iată, deci. Și exista chiar și un soi de rivalitate între aceste școli. Tu erați cu engleza, nu era, eu nu eram cu franceza. Exact, noi eram cu engleza și voi erați cu franceza. Noi eram școala numărul 1 în numele lui Grigori Ivanovici Kotovski. De unde? De unde? Dumnezeule! Iuliane, spune, cum ai hotărât să pleci, să te înrolezi în armata literelor? Să devii... Păi mi-a plăcut literatura încă de mic copil. Deci citeam foarte mult. E adevărat că tatăl meu fiind muncitor, mama educatoare, nu prea aveam bibliotecă acasă. Dar împrumutam cărți de la colegii mei. Bunăoară aveam un coleg de clasă. Tatălui era, nu știu, un soi de quasi nomenclaturist, așa, un lucrător de partid și el avea foarte multe colecții de cărți în acasă. Aelita, pe vreme ce erau niște traduceri se făceau din literatura science fiction, foarte interesante. Sau era încă o colecție romantici, deci în grafie chirilică, bineînțeles, dar erau niște autori foarte buni și eu îi citeam cu nesaț. Și atunci, pe la 13-14 ani, chiar am încercat să scriu un roman. Am scris vreo 2-3 capitole, un roman science fiction, dar bineînțeles că eram prea tânăr, prea verde și n-avea cum să iasă o carte bună și am abandonat până la urmă. Dar ideea asta de a scrie mi-a revenit apoi în studenție. Am devenit critic literar și pe la 39 de ani, foarte târziu, am debutat în proză. La 39. Da. Ai făcut și poezie înainte, fiindcă știu de multe ori poeții se recalifică. Nu, nu, eu poezie n-am făcut, nici n-am vrut să fac și nici nu-mi place proza poetică. Adică sunt cumva adeptul unui alt tip de scriitură. Da. E rece. Da, adică... cum să spun... Mai analitic. Da, eu fac fac un soi de proză, un soi de roman în care accentul se pune cumva pe acțiune. Deci pot să spun că textele mele sunt cumva cinematografice. Personajele sunt subordonate acestei acțiuni în sensul că există o poveste prestabilită și ele trebuie să se pornească dintr-un loc, să facă ceva și să ajungă în final în alt loc. Îmi plac romanele dense și sper că ale mele sunt așa. Nu-mi place vorbăria, pasajele care n-au nicio relevanță, dialogurile care nu mișcă acțiunea înainte. Deci toate astea sunt aruncate de mine și lăs numai pasajele și fragmentele care au un soi de funcționalitate în economia narațiunii. Îmi place ca dincolo de un love story, dincolo de relațiile lui, să zicem, unui Ion sau a Mariei, să existe un background social-politic. Și îmi place când acest background social-politic influențează acțiunile,
gândurile personajelor, uneori fără ca aceste personaje să-și dea seama de lucrul ăsta. Deci, acțiunile personajelor, situațiile pe care le creez, dialogurile care există în romanele mele, toate contribuie la configurarea unui univers, a unui lume. Dar eu creez o lume, de fapt. Și toate aceste situații, dialoguri, ele sunt subordonate acestei lumi. Iar dacă dincolo de acest background social-politic mai există și ceva mistic, greu de interpretat, e și mai bine din punctul meu de vedere. Și mai am o tehnică așa, narrativă, nu știu cum să zic. Îmi place să descriu lucruri dramatice, dar de fiecare dată întrezăresc reversul lor grotesc sau uneori chiar haios. Deci în romanele mele nu există dramă pură. Naratorii mei nu plâng, nu suferă prea tare, suferă fără a striga, fără a țipa și fără a plânge. De ce? Da. Adică las cumva pe cititor să-și dea seama cât de dramatică sau nu este situația. Deci nu spun eu, uite cât de greu i-a fost personajul ăsta, uite cum suferă el. Niciodată nu fac asta, pentru că astfel mă tem că sperie cititorii, pur și simplu. Mi-a tot îmi place ceea ce spui tu, fiindcă cred că teatru nu poate fi o așteptare. Teatru este o întrebare dintr-o singură parte. Spune-mi, te rog, fiindcă știi cum, dragostea este la fel de o singură parte. Dacă aștepți răspuns atunci că ea cam este un... facem troc, facem schimb de valori. Da, deci... dragostea e pentru a da totul, a se sacrifica fără să aștept ceva din altă parte. Cred că la fel e și literatura pentru tine. Știi, apropo de dragoste, ceea ce spui tu este foarte adevărat, dar atunci când suntem tineri, adolescenți și ne îndrăgostim, am impresia că noi încă nu suntem în stare atunci să scoatem din noi tot egoismul. Și atunci noi, fiind adolescenți și tineri, noi vrem ca cel pe care îl iubim și el să ne iubească pe noi, cu orice preț, și putem să ne supărăm dacă el nu reacționează la fel ca și noi. Asta cu timpul, probabil, înaintând în vârstă, îți dai seama că da, iubirea ta ar trebui să fie cumva dezinteresată, să zic așa. Dar atunci când ești tânăr, tu vrei, tu te superi, știi? Tu suferi dacă cel pe care îl iubești nu reacționează la fel, să nu înțelegi cum... Literatura este tu cumva faci o comparație între dragoste și literatură. Da, exact. Literatura este foarte importantă pentru mine, pentru că am stat și m-am gândit chiar zilele astea ce aș fi fost la vârsta asta de 55 de ani dacă nu scriam nimic. Probabil că eram un soi de anonim, un tip peste care se așterne praful anonimatului și care și-a a ars gazul degeaba, care a trăit 55 de ani fără să lase ceva în urmă. Deci literatura este pentru mine un soi de salvare. Ea conferă un sens existenței mele serbede. Eu am trăit 55 de ani, dar am 5 romane și consider că deja n-am ars gazul degeaba. Ceva am făcut. Dacă voi mai reuși să scriu în timpul care mi-a rămas încă un roman, va fi și mai bine. Adică și literatura este importantă pentru că acolo tu poți cumva să vorbești despre niște lucruri pe care altminteri nu le mai spui nicăieri, nici chiar unor oameni apropiați. Acolo tu spui totul până la capăt, tot ce stă în sufletul tău. Literatura este o spovedanie pentru tine? Da, da. Este și un soi de mărturisire, de spovedanie. Dar acolo tu poți să fii foarte sincer, acolo tu ești sincer cu tine însuți, tu îți arăți părțile tale negative. De exemplu, într-un dialog cu tine, nu ți-aș spune, domnule, cum sunt eu, cât de egoist sunt eu, cât de rău sunt eu, cât de parșiv pot fi eu, înțelegi? Dar în cărțile mele, în romanele mele, eu arăt toate lucrurile astea și arăt cât de parșiv sunt, cât de egoist sunt, cât de porc sunt uneori în unele situații. Prin prisma personajelor, desigur. Sau personajelor care cumva se confundă cu mine, pentru a, sigur. Un fel de alte reguli. Tu ai vorbit că ai făcut deja 5 romane și vrei să mai faci. Pentru tine contează mult cantitatea? Nu.
Pentru că eu cred că romanele mele sunt dense, adică eu pot să spun în 100 de pagini, părerea mea este ceea ce unul face în 300. Sau s-ar putea ăla nici în 300 să nu facă așa. Fain, sigur. Dar dacă vreau să fiu luat în serios și să fiu un prozator într-adevăr cât de cât bun, cred că trebuie să dau și mai multe cărți. Deci, adică trebuie să ai totuși vreo 5, 6, 7, 8 romane ca să fii băgat, să fii luat în serios. Așa cred eu. Asta, când zic lucrurile, să mă refer cumva la lumea literară sau la... La meseriaș, la Da, meseriaș. da, da. Adică totuși scrii un roman ok, bine, dar dacă poți face 2, 3, 4, tu demonstrezi că tu ai puterea narrativă, tu ai ce să spui. Absolut. Da. Ai ce povesti lumii. Exact, da. Știi cum opera lui Balzac, da, Comedia umană, îi apare în 97 de volume, îți dai seama ce. Da, da. E unul dintre cei mai prolifici autori. Da. A fost un șobolan al literaturii. Da, dar el avea timp să scrie. Avea o stare, cum să spun, socială și materială care îi permitea să petreacă foarte mult timp. Problema noastră este asta, știi, că jobul, familia și multe alte activități ne răpesc foarte mult timp și n-avem, eu am foarte puțin timp să scriu. Asta e problema. Uite, ca un banc absolut stupid, Cornelia, nevastă-mea, stă nu departe și ea era în mână cu asta. Cu asta era, cu comedia Ah, umană în mână. comedie umană lui Balzac. Da, și eu vorbeam de comedia umană. Ok, uite, așa, știi cum circulă fluizei. Noi suntem teatrul fără nume, noi suntem în tăcerea fără nume. Avem aceste trei litere, TFN. Și am născocit, am încă un moment pentru interviu, telefonul fără nume. Eu am pe cineva pe fir care să-ți spun o întrebare și eu vreau să-mi spun cine-i. Îți dai seama că nu am bătut la ușa vecinului din Versailles. Sunt oameni care te cunosc și îi cunoști la sigur. Și să-mi răspunzi de sigur la întrebarea persoanei care o să-ți spună o întrebare. Ok? Mergem. Deci telefonul fără nume. Te rog. Da, dragă Iulian Ciocan, am citit cele 5 romane despre care vorbeai mai sus și voi încerca să fiu portavocea cititorilor tăi. Vreau să spun că ești un scriitor citit, un scriitor apreciat, tradus, un scriitor profesionist și foarte talentat. Atunci când a apărut romanul Iar dimineața vor veni rușii, noi toți am zâmbit, am spus că Iulian Ciocan se joacă de distopiile, am citit, am apreciat și ne-am dus mai departe. Pe 24 februarie 2022 am devenit mai atenți la Iulian Ciocan și am spus că Iulian Ciocan este vizionar. Acum întrebarea. Cum s-a întâmplat această... A venit pur și simplu, a intuit, era în aer, simțeai, nu știu, poate activitatea ta de jurnalist, acele tablete minunate pe care noi le citeam și veneau din sociopoliticul moldovenesc. De unde a venit iată, această intuiție creatoare? Foarte importantă, aș spune eu, chiar și în istoria literaturii. Da. Cine e mai întâi? Pănescu e Marie. Exact. Ah, pardon, stai un pic. Maria Pilken. Da, da. I-am recunoscut vocea, deși cumva era schimbată de device-ul ăsta, de telefon, dar totuși am recunoscut vocea. Da. Mersi mult, Maria. Mersi mult. Cele bune. Da. Într-adevăr, da, îi mulțumesc, Marie, pentru această surpriză plăcută și ție, bineînțeles, Mihai. Am acest roman, într-adevăr, această distopie. De fapt, e un roman construit pe două planuri și există un plan distopic în care Federația Rusă și Transnistria ocupă în anul 2020 Chișinăul și Republica Moldova. L-am publicat în 2015, am început să-l scriu în 2012. Și în 2014, când Rusia a anexat Crimea, m-am gândit să mă grăbesc să scriu mai repede.
Eu cred că e, deci în lumea oamenilor cu discernământ din Republica Moldova, întotdeauna a existat această frică. Frică că pot veni rușii. Pentru că au venit în 1812, au venit în 1940 și atunci, logic, dacă ai un dram de inteligență, te gândești că s-ar putea să mai vină vreodată. Iar convingerea mea este că Federația Rusă consideră că acest pământ este al ei și, prin urmare, nu va renunța niciodată la el. Și atunci m-am gândit că da, ei trebuie să vină. Când? Și m-am imaginat așa un an atunci, în 2015, că ar fi 2020. Și am descris această lume în care armata rusă intră în Chișinău, guvernanții vor să fugă cu un avion, dar vine un mic de ăsta și distruge avionul, deci guvernanții sunt toți uciși. Am un personaj care vrea să fugă în România, dar nu reușește din cauza pașaportului expirat, trebuie să se întoarcă în Chișinău. Deci aici, între timp, noile autorități se instalează, apar tot felul de guvernanți ăștia din Transnistria aduși. Deci cumva un soi de 1940 pe spirala asta hegeliană, cumva mai sus așa. Deci mie îmi plăceau distopiile, de fapt. Și de aia am scris și eu distopii după aia. Asta e explicația. Spune-mi, te rog, atunci când scrii, tu începi cu finalul? Sau știi cum există scriitori care încep mai decât cu finalul? Ei știu unde trebuie să ajungă, altfel e foarte dificil. Sau tu mergi la un fel de intuiție, la un fel de imaginație care te conduce? Sau tu structurezi din timp? Da, eu sunt un prozator de asta, arhitect, adică matematician. Adică mie îmi place în linii mari să am trama, să zic așa, poveste. Adică de aici încep, aici ajung, acolo cu asta termin. Dar asta în linii mari, pentru că atunci când încep să scrii, apar detalii, cum să spun, la scară mai mică. Deci sunt lucruri pe care trebuie să le dezvolți. Dar în linii mari povestea o am, da. Scheletul o am și eu trebuie să bag carnea pe schelet. Cam așa. Fiecare carte este un fapt care îl vezi în viață. Știi cum Rossellini spunea că dragostea față de realitate mai tare decât realitatea însăși. Tu ceva vezi în viață care te impresionează în amintiri. Știi cum mulți scriu din amintiri. De exemplu, eu fac spectacolele mele din amintiri. Eu ceva mi-aduc aminte și pe mine asta mă ghidează. Mine mă preocupă întrebarea imaginației și a conceptului imaginației, fiindcă cartea, filmul, astea sunt niște concepte artistice. Dacă noi am face cum am crede, atunci fiecare poate să o facă. Dar este o meserie care, pusă pe portativul talentului, face capodopere sau opere sau cărți sau mă știu eu. Deci, cum te intuiția imaginară, uite asta pe mine foarte mult mă interesează, de unde autorii, creatorii scot subiectele. Le-ai văzut, le-ai auzit, le-ai citit. Știi cum spunea Cehov? Eu merg și văd un nor în formă de pian și îl scriu ca apoi să-l povestesc. Da, eu cred că imaginația este poate că cel mai important lucru pentru un creator. Și aici cred că n-aș face distinție între un om care scrie piese de teatru sau un prozator. Eu am un roman în care Chișinău este înghițit treptat de o groapă. Deci ea inițial este mică, devine mai mare, tot mai mare și mai mare și mai mare și înghite case, cartiere și înghite în final tot Chișinău. Autoritățile, oamenii încerc să-i se opună, încerc să facă ceva, dar nu mai reușesc. Deci, dar de fapt, ideea care era? Că groapa este generată de păcatul unui funcționar din primăria Chișinău. Este o groapă a corupției. Și m-am gândit, domnule, dar cum se poate vorbi despre corupție ca să fie interesant? Și atunci mi-am imaginat că, uite, un păcat făcut de un funcționar din primăria Chișinău trebuie să genereze un cataclism. O groapă. Și această groapă se mărește și înghite pe toți. Și pe cei vinovați, și pe cei nevinovați, și pe cei care sunt corupți, și pe cei care nu sunt corupți. Iar ideea mai era că funcționarul s-a dus la o ghicitoare și lui acolo i s-a spus că dacă tu ai un păcat săvârșit în fața unui om, dacă găsești acel om
și vei cere iertare și El te va ierta, atunci te vei salva pe tine și vei salva orașul. Iar și îi zice, iar acest om este o damă de cupă. Tu trebuie să o găsești și ea să te ierte. Da, deci cam așa au fost meandrele imaginației mele. Adică aici cumva am dat frâu liber fanteziei, am folosit parabola, am folosit fantasticul tocmai pentru a îngroșa niște lucruri din realitatea noastră cea de zi cu zi. Lucruri adevărate. Deci te îndepărtezi de ele prin fantastic pentru a te apropia de ele. Imaginați. Da, adică tu poți să vorbești despre corupție cumva la modul ăsta cum vorbești un ziarist. Iată cât e de rea corupția, iată ne lipsește de atâția și atâția bani, iată cine face. Dar când tu îți imaginezi o groapă care înghite tot Chișinăul, deci o groapă care în mod normal nu are cum să apară. Eu cred că tu cumva arăți mult mai pregnant cât de hidoasă poate fi corupția. Da. Mi-am place comparația. Mi-am place foarte mult comparația cu groapa, fiindcă istoria lumii astăzi devine o groapă. Noi toți plecăm într-o groapă. Foarte faină paralela ai dus. Știi cum tu îmi povesteai acum de păcatul ăsta unui funcționar? Și eu imediat am dus paralela la păcatele lumii cu purgatoriul. Știi? Cu Dante sau eu, cu aceeași Biblie. Fiindcă da. Toate subiectele lumii sunt din Biblie. Toate, absolut. Da, bine, sunt teme și motive pe care noi le preluăm, dar cumva încercăm să le dezvoltăm într-un alt cadru. E și firesc lucrul ăsta, da. Sigur. Fiindcă groapa este plata pentru păcat. Da. Asta. Și groapa înghite și pe cei care nu sunt vinovați. Asta e interesant. Da. Și este tragedia noastră. Fiindcă groapa lui Putin înghite oameni nevinovați. Absolut. Îți dai seama că funcționarul ăsta, având un interes. Desigur că funcționarii tot timpul trebuie să aibă un interes și foarte rar moral, mai multe de ordin palpabil, da? Îți dai seama că el plecând, trecând hotarul păcatului, el imediat condamnă o lume. Imediat, imediat tu, consecința este foarte gravă, foarte gravă. Și încolo în groapă cad copii nevinovați, soții, femei, elevi, da. Pătrâni. Da, foarte fain. Deci, într-un fel sau altul, creația ta este foarte legată de social. Da, toate romanele mele au un pronunțat substrat sociopolitic, toate. Deci, pentru mine asta este foarte important. Să văd cum social-politicul influențează oamenii, cum acțiunile oamenilor, de fapt, sunt niște proiecții ale acestui background social-politic. Pentru mine asta e foarte important ca autor. E fain. Economia și cultura au o legătură pentru tine? Fiindcă eu odată am fost întrebat la un interviu de ce vorbiți de economie când vă dau o întrebare de cultură. Zic, bine, pe asta e, pentru mine e evidentă legătura. Păi, bineînțeles că este și pentru mine evidentă legătura asta, chiar și din simplu motiv că domeniul culturii nu este suficient, deci el nu este izolat de societatea în care există. Și, bunoară, condiția ta ca scriitor este influențată de salariul pe care îl ai, de PIB-ul pe care îl are țara, nu știu, de condițiile materiale în care coexistă vecinii tăi, rudele tale și așa mai departe. Dacă eu am o stare materială, economică mai bună, eu cred că și eu ca scriitor mă simt mai bine, pentru că eu nu pot să scriu atunci când mor de foame sau când n-am cu ce să-mi plătesc facturile sau când, nu știu, o rudă de-a mea agonizează undeva într-un spital, înțelegi? Și acolo își bat joc de el. Deci nu pot să scriu. Mie îmi trebuie un dram de liniște, de confort. Eu trebuie să-mi rezolv niște probleme economice ca să pot să mă așez la masa de scris. Asta este adevăr. Deci nu sunt genul de scriitor boiem care înfruntă toate problemele și bea și scrie, bea și scrie. Nu, nu, nu pot să fiu așa, un asemenea scriitor. Ai folosit de mai multe ori cuvântul adevăr.
Nu știu cine a spus, nu știu, sincer îți spun, dar am o citată fantastică în minte care mi-a rămas. Pare că e Jacques Prévert, un mare poet francez. El spunea că când adevărul nu e liber, libertatea nu este adevărată. Când adevărul nu e liber, da. Libertatea nu este adevărată. Da, interesant. Deci, până la urmă, știi cum? Adevărul este relativ sau este... Ce înseamnă adevăr? Fiindcă tu vorbești adevăr. Da, îți explic ce înseamnă adevăr în romanele mele. Uite, eu am mai multe personaje. Și adevărul se coagulează pe măsură ce vocile acestor personaje se fac auzite. Deci, a vorbit unul, a vorbit funcționarul corupt, a vorbit dama de cupă, a vorbit un tip care lucrează cu funcționarul corupt, a vorbit un tip care habar nu are de el și îl vede într-un anume fel pe el. Și pe măsură ce toți oamenii ăștia vorbesc, deci când au vorbit toți, iată atunci noi putem să vorbim despre adevăr. Deci, toate aceste voci, adevărul se află între ele undeva. Deci asta este adevărul. Deci el nu aparține niciunei voci. El e undeva între toate aceste voci. Da. Dar bănuiesc că nu este găselnița mea. Adică e o chestie știută. Da, dar pentru mine, uite, e prima dată aud așa o formulă. Și m-a dus la ideea carului care e târât în trei părți diferite. Da, dar carul tot stă pe loc. Da, bine, fabula asta o știu. Fabula, da. Apropo, tu ai cuvântul fabulă, îl folosești des. Ce-ar fi fost fabula pentru tine? Bine, fabula adică poveste în sensul ăsta, probabil. Da. Dar pentru mine povestea este povestea și de ele sunt legate, povestea și imaginație. Adică tu nu poți să creezi o poveste dacă nu ai imaginație. Deci îți trebuie imaginație ca să creezi o poveste, iar această poveste trebuie să fie foarte interesantă ca să atragă cititorii. Cel mai grav lucru pe care poate să-l facă un prozator, din punctul meu de vedere, este să plictisească oamenii, cititorii. Deci eu, lucrul de care mă tem cel mai tare, nu e că o să am puțin cititori, sau, dar ca cei puțin cititori s-ar putea să plictisească. Doamne ferește, mai bine nu scriu. Adică de aia încerc cumva tot timpul să fac niște narațiuni dinamice în care tot timpul ceva să se întâmple și să nu existe pasaje plictisitoare, greoaie. Dar asta nici nu înseamnă că cobor la nivelul literaturii de masă. Deci am lucruri, cum să spun, grave, importante pe care vreau să le spun. Dar nu vreau, cum să spun, să obosesc cititorul cu descriere lungi, de exemplu, și irelevante. Cu dialoguri de astea în care, de exemplu, trei sau patru propoziții cam spun același lucru. Fiecare propoziție trebuie să spună ceva nou sau să se miște cumva acțiunea înainte. Asta mi se pare important. Deci nu poți, acum nimeni nu mai stă să citească romane plictisitoare și mai ales lungi. Asta e părerea mea. Dar, Marian, de acord că marea literatură este și plictisitoare câteodată. Câteodată, da. Dar, da, de acord. Știi cum? Pardon că te întrerup. Mi-am place foarte mult, adică îmi plăcea, uite, după 24 februarie mi s-a lăsat și de Tolstoi și de tot. Nu știu de ce, nu știu, e prostie, dar este o legătură, nu știu. Dar mă rog, când citeam pe timpul Război și Pace, da, acolo doar este. Și el mergea și, nu știu, acolo niște floricele și un copac, da. Și un lup. Băi, dă-mi pace, dă-mi pace, te rog. Dar citeam ca să... Și îmi dădeam seama că iată, lentoarea asta și este măreția. Dar trebuie să ții cont de faptul că atunci ei trăiau într-o altă lume. Da, într-o lume în care nu existau toate aceste device-uri, rețele de socializare, internet și mai departe. Și tu, ca autor, chiar trebuia să descrii cu minuțiozitate un anume cadru, o anumită încăpere. Asta era cinematografie. Era. Dar acum, cumva, multe din aceste descrieri ar fi superflue, pentru că cel care citește înțelege foarte bine despre ce este vorba. Și dacă tu cumva prea tare te concentrezi pe descrieri în detrimentul acțiunii și a poveștii, eu cred că faci rău, cel puțin așa mi se pare. E părerea mea subiectivă.
E o părere, e o părere foarte interesantă. Dăm, te rog, un titlu a unui roman care pentru tine este unul dintre cele mai importante din viața ta. Un singur... Da, asta e o întrebare interesantă. Sigur că am citit foarte multe romane bune, dar un roman care m-a tulburat și mi-a plăcut foarte mult este Războiul Sfârșitului Lumii de Mario Vargas Llosa. Cred că l-ai citit. Da. Este un roman extrem de important, monumental, aș zice cumva. Adică dacă aș avea puterea să scriu un asemenea roman, cred că aș spune da, viața mea n-a trecut în zadar. Asta este un roman super. Vreau să-ți destem o chestie, jur, mă jur, nu, mai bine, nu se jură, știi cum? Eu știam că tu ai să spui un latinoamerican. Uite, eu credeam că ai să-l spui pe Marquez. L-ai spus pe Llosa. Da, desigur, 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 desigur. Noi suntem Teatrul Fără Nume. Eu nu știu dacă tu ai fost la noi, dacă nu, noi te invităm cu mare drag. Dar acum întrebarea mea este, de ce crezi tu că noi ne numim Teatrul Fără Nume? Fiindcă când noi am ieșit, au fost mai multe și chestii de unde am râs cu poftă, fiindcă oamenii n-au înțeles ce e asta. Dar, mă rog, Teatrul Fără Nume. De ce? Da, tu știi că m-am gândit și eu la asta mai de mult. Când auzeam numele teatrului vostru, de câte ori m-am gândit, de ce, domnule, teatru fără nume? Habar n-am, dar stau și mă gândesc. Uite, există teatru Eugen Ionescu, există teatru Eminescu, există alte teatre care cumva au numele unor autori importanți, să zic așa, care... Și voi sunteți teatru fără nume. Nu am o... Deci nu pot să știu exact ce imbold ați avut, dar... Trebuia noastră, în imaginația ta. Imaginația ta mă interesează. Probabil că n-ați vrut să cumva să reduceți totul la un singur autor. Așa mă gândesc eu. Probabil că v-ați gândit că... E cumva ciudat, adică dacă, de exemplu, teatru poartă numele lui Ionescu, de acolo se joacă o piesă, să zicem, a lui Caragiale sau altul, da? Sau a lui Cehov. Deci cumva iese ca și cum un soi de nepotrivire. Și atunci când ești teatru fără nume, tu poți pe toți să-i aduci pe scenă. Așa mă gândesc eu, nu știu. Foarte fain, foarte faină definiție. Mersi mult. Hai să mergem mai departe. Spune-mi, te rog, dacă ai avea forța deciziei, ce ai schimbat tu astăzi în societatea din Basarabia? Dacă ai avea forța să decizi o singură lege sau o singură, nu știu, punct de conduită, eu nu știu. Ai forța deciziei, ce ai schimba în sistem și în scara valorilor care există acum? Oh, asta e o întrebare foarte complicată, pentru că atât ar trebui de schimbat aici. Deci cred că cea mai gravă problema noastră este corupția, deci faptul că se fură ca în codru, și atunci aș vrea ca sistemul ăsta judecătoresc să funcționeze cu adevărat și cei care au furat sau care au făcut mișmașul imediat să ajungă la pușcărie. Și atunci cred că lucrurile s-ar schimba în bine. Deci indiferent de cine ești, ai furat, după gratie ai ajuns. Ai făcut un mișmaș, ai delapidat niște fonduri, ai ciordit din niște bani care vin de la europeni. Deci imediat să ajungi la închisoare. Deci asta mi-aș dori. Da, echitatea socială este importantă. Spune-mi, te rog, în afară, deci ai și tu preferințele tale în literatura modernă din Moldova din ziua de astăzi, pe cine ai pune tu ca un scriitor care, după părerea ta, este foarte interesant ție? Fiindcă toată scara valorii noi o percepem după gustul nostru. Pentru tine, pentru Iulian Ciocan, care este un scriitor care are un viitor, după părerea ta, frumos în literatură? De astăzi, contemporan. Da, este o întrebare complicată. Deci nu contează genul. Poezie, teatru, proză sau... Un autor. Un autor, am înțeles. Autor. Bine,
Cred Sau că autoare, poate e toamnă, da? Da. Eu cred că sunt mai mulți autori buni, valoroși, dar cred că nu toți au șansa să ajungă dincolo de frontierele Republicii Moldova. Pentru că pentru un scriitor basarabian este foarte important să ajungă dincolo, pentru că aici totuși e un mediu foarte complicat, sufocant pe alocuri. Deci dacă nu ajungi dincolo, șansele tale se împuținează. Deci aici sunt autori valoroși, dar pentru că n-au ajuns dincolo, sunt mai puțin vizibili și atunci cumva, nu știu în ce măsură posteritatea îi va descoperi. Traducerea îți oferă niște șanse. Noi avem niște traducători, autori traduși foarte bine. O avem, iată, o scriitor femeie, deci Tatiana Țibuleac, mai există Liliana Coroca, sunt două doamne care sunt, au multe traduceri în străinătate. Sunt și eu un autor, trebuie să recunosc, care am niște cărți publicate la edituri străine. Deci îmi place în poezie foarte mult un autor, Grigore Chiper, nu știu dacă numele ăsta spune ceva, dar mi se pare un poet foarte bun, dar iarăși el cumva nu prea are acces dincolo. Adică doar în niște antologii așa străine, adică i-ar trebui niște volume publicate la edituri, cum să spun, deci niște volume ale lui doar și publicate la edituri care totuși pot cumva să te promoveze. Dumitru Crudu îmi place pe alocuri. Unele piese de teatru sau chiar unele proze. Alte proze mai puțin îmi plac. Deci trebuie să vedem exact. Ok. Ok. Pe tinerii cunosc mai puțin, recunosc, și mai este un tânăr care îmi place foarte mult, iată, pentru că m-am gândit la ei. Un tânăr pe care chiar l-am recomandat cu mare plăcere, Alexandru Popescu. Deci are vreo 35 de ani și a scris deja într-un an, a publicat două romane, Montana și Adâncuri în colore. Primul roman mi-a plăcut extraordinar de mult, consider că este cel mai reușit debut în proză din ultimii 10-15 ani din literatura basarabeană. Este un autor foarte, foarte talentat. E vorba acolo despre un spațiu cumva închis în regiunea transnistreană. Și mereu există jocul ăsta dintre oamenii cei care trăiesc în acel spațiu, o așa numită bază. Deci ies din această bază, intră în ea, deci social-politicul se infiltrează în această bază. Deci e foarte interesant construit romanul. E probabil și primul roman despre regiunea transnistreană, așa, unul foarte serios de la noi. Deci acest tânăr îmi place foarte mult, Alexandru Popescu. El este stabilit în Marea Britanie și eu, dacă va fi serios și se va ține de literatură, eu cred că eu văd un... consider că va avea un viitor foarte bun. Super. Poezia clasică și poezia modernă sunt două genuri diferite. Scrierea în proză clasică și scrierea modernă, la fel a degajat în altă parte, adică nu în altă parte, dar în altă formă, sau cel puțin în proză, canoanele clasice se mai țin? Și da și nu. Canoanele clasice pot să funcționeze și în ziua de azi. Dar bineînțeles că trăim acum într-o perioadă în care experimentele de ceva vreme cumva dau peste cap canoanele astea clasice. Dar asta nu înseamnă că anumite elemente pe care le-au scriitorii chiar din secolul XIX n-ar fi potrivite acum. Bună oară! Mie îmi place foarte mult Dostoievski pentru această capacitate de a sonda subconștientul oamenilor, de a ajunge la eul lor profund. Dar oare proza modernă și postmodernă și postmodernă, dincolo de experimentele pe care le face, oare nu-și propune și ea să ajungă la eul profund al omului? Cred că da. Pentru că dacă tu ca autor nu-ți propui lucrul ăsta, să accezi la ceea ce este important în sufletul omului,
ceea ce este cu adevărat esențial în ființa umană, atunci cred că trebuie să te lași de descris. Deci, mai departe, povestea. Accentul pe poveste. E și acum foarte important. Dincolo de experimente, sunt sigur că proze de astea, bunoară, proză puzzle sau o poveste de asta că nici nu mai înțelegi unde a început și unde s-a terminat. Dar oricum trebuie ceva să se întâmple. În romanele clasicilor ceva se întâmplă. Da? Cineva ți-a făcut un rău, tu cumva ai răspuns la răul ăsta, cineva te ajută, cineva te împiedică. Deci lucrurile astea sunt foarte importante și azi. La fel de importante ca și în secolul XIX. Până la urmă, mă gândesc că nici nu mai contează când a fost scris textul. Contează foarte mult să spună ceva despre eu profund al omului și să facă interesant. Asta e până la urmă literatura. Nu contează. Poate fi și din secolul XVIII, poate fi și scris acum 2 ani. Foarte fain. Foarte fain. Arta este o confesiune morală. Spunea André Bazin, un mare, mare critic de cinema. Eu vreau acum, spre sfârșitul dialogului nostru, să-ți spun 10 întrebări a lui Bernard Pivot, care el le-a preluat la rândul său de la Marcel Proust. Încearcă, te rog, să le răspunzi fulger, adică cât mai rapid, să le și inconștientul să lucreze. Da, cam complicat. Cam complicat. Asta, nu știu, s-ar putea să dau niște răspunsuri proaste, da. Ai de capăt, nu există nimic. Știi cum spune Chomsky, asudii kto? N-are cine. Da. Cuvântul tău preferat? Roman. Cuvântul tău detestat? Trădare. Drogul favorit? Drogul favorit? Cafeaua. Sunetul care îți place cel mai mult? Sunetul care îmi place cel mai mult? Îți spun imediat. Râsul unui copil. Sunetul care îl detest cel mai mult? Motorul unei mașini de sub geamul meu. Zgomotos. Da. Înjurătura preferată? Înjurătura preferată? Băganici. Dacă acum în auz ar ieși o nouă bancnotă, ce personalitate contemporană ai propune pe acea bancnotă? Constantin Stere. Nu știu dacă este sau nu. Cred că nu este. Contemporană? Contemporană, de astăzi. Ah, de astăzi. Nu știu. La această întrebare mi-e greu să răspund foarte repede. Meseria care niciodată n-ai fi vrut să o faci? Muncitor într-o uzină. Ce plantă se ascunde în tine? Ce plante? Ce plantă, ce floare se ascunde în tine? Laleau. Ce arbore? Arțar. Ce animal? Veveriță. Dumnezeu există. Admit că poate să existe. Atunci când va veni momentul să-i bați la ușă și să intre, unde toți o să intrăm într-o zi, ce ai dori să-ți spună Domnul? Nici nu știu. Dar presupun că aș veni încărcat de păcate și ar fi o problemă în relația noastră. Iulian, mersi mult pentru acest dialog și noi îți dorim ca păcatele tale să se împuținteze și tu să intri cum ți-o dorești, și în romane și în sufletul oamenilor prin romanele tale. Mersi mult, Iulian Ciocan, a fost foarte interesant și neobișnuit această cunoaștere și această experiență de spirite care ne-ai dat-o nouă. Mersi mult! Mihai, mulțumesc și eu pentru acest dialog. Recunosc că
a fost unul dintre cele mai savuroase, interesante discuții pe care am avut-o în ultimii ani. Ne bucurăm. Noi suntem Teatrul Fără Nume și am fost în Tăcerea Fără Nume cu Iulian Ciocan. O zi frumoasă și numai bine tuturor! Numai bine!